Ficatul gras, ficatul steatotic, poate fi, în afară de un metabolism dereglat al ficatului, poate să fie și o dereglare energetică care întrerupe comunicarea între ficat și celelalte organe a corpului. N-am să dezvolt în scurtul video pe care îl facem funcțiile ficatului și mai departe, ci ne axăm pe metode de relaxare și de restabilire a echilibrului energetic a ficatului și repunerea lui în comunicare energetică cu celelalte organe a corpului. Am spus-o și în alte emisiuni, știm că fiecare celulă, fiecare organ, fiecare sistem are metabolismul lui, conștiința lui și propria imunitate. Ficatul fiind organul central al corpului, organul care sintetizează totul, are toate informațiile, cea mai mare legătură sau directă legătură cu sistemul neurovegetativ și subconștient al corpului, el în permanență are nevoie să fie într-un echilibru energetic ca să poată primi informația de la fiecare organ în parte. În momentul în care ficatul este afectat, este sigur că simptomele le simte fiecare, cu balonări, cu stări de oboseală, stresul, toate acestea aduc o vibrație scăzută a ficatului. Ficatul își întrerupe sau este întreruptă, ca și când tai curentul, comunicarea energetică cu celelalte organe din corp și ficatul nu mai poate funcționa la parametrii lui, dar mai mult decât atât, corpul începe să se îmbolnăvească. Metode fără chimie, fără medicamente, fără durere, pot să readuc astăzi ficatul într-un echilibru normal și într-o funcționalitate normală a corpului, prin vibrații vindecătoare, cu programe bine stabilite, care au la bază, aparate care au la bază fizica cuantică, sau prin ședințe de acupunctură fără ace, fără durere. Nu aștepta prea mult până când semnele clare de la ficat au venit spre tine, prin subconștient, acționează mai repede, tocmai ca să menții comunicarea energetică a ficatului cu corpul tău și să ai o calitate de viață. Centrul German Dermavital din București vă pune la dispoziție acest gen de terapii, încă o dată repet, fără durere, fără medicamente, de sinteză atât pentru copii cât și persoane adulte, indiferent de vârstă. Urmărește-ți în permanență starea ficatului tău pentru a avea o calitate de viață.